Bună seara, Felipe. Un 0-0 care nu vă ajută în economia luptei pentru titlu. Un meci în care a fost cam multă tactică, după părerea noastră. Cum s-a văzut din teren? Da, bună seara. Da, un meci, nu cred că a fost un meci frumos pentru persoane care au venit pe stadion. Au fost două reprize distincte. Prima am dominat, cred noi, prin pase, prin posesie, dar nu am putut să ne creăm ocazii de gol. În repriza a doua am intrat puțin în jocul lor și nu ne-a ajutat cu nimic. Dar un egal care rămân, ne face rămân pentru lupte, pentru titlu. Filipe, au apărut două echipe care au riscat extrem de puțin. Putem spune că s-a jucat la egal din ambele tabere? Nu, dar și fără o echipă foarte bună, o echipă care știi că sunt pragmatic și trebuie și noi să fim puțin pragmatic, să nu lăsăm să plec în contraatac. Avem obiectiv să nu primim gol, nu am primit, dar din păcate nici nu am marcat, dar rămâne lupt. A fost, putem vorbi și de un pic de noroc pentru voi în final, la acea ultimă ocazie mare a CFR-ului, la acea bară a lui Mutinie? Da, a fost bară, dar nu a fost din șut de, nu știu, 20 de metri, nici ei cred că nu s-au creat multe ocazii, este o ocazie clar de gol, mai mult din corner și loveturile libere. Știam că sunt periculos și asta e, dar suntem în luptă, e bine că nu am pierdut, păcat că nu am câștigat, dar avem încredere că meciul următor o să urcăm pe primul loc. Cum vezi lupta pentru titlu în continuare? Voi sunteți obligați să câștigați tot, iar CFR-ul să se încurce măcar o dată până la meciul direct din ultima etapă dintre voi. Da, așa este, mai sunt 5 meci, 5 finale, fiecare meci trebuie să le câștigăm noi și să sperăm că CFR-ul o să pierde meciuri și suntem încrezători după meciul ăsta, chiar că nu am creat foarte multe ocazii, suntem încrezători că putem. Filipe, cum ți s-a părut echipa de astăzi a CFR-ului, făcând o comparație mai bună decât în sezonul trecut? Crezi că va fi mai greu să câștigați titlul anul acesta? Nu, se pare cam aceleași echipă, adică jucători sunt aceleași jucători. Așa au câștigat titlul anul trecut și încerc și anul ăsta să fac, cred, la fel, dar noi trebuie să ne concentrăm de ce trebuie să facem noi pe teren și nu Cluj. Așteptam ca să se încurcă pentru următoarele meci și noi să trebuie să câștigăm. Duelul cu Viitorul, cum crezi că va fi? Vine tare, ne spare echipa lui Hagi. E o echipă foarte bună, o echipă care are sistem de joc foarte bine implementat, dar și noi știm cum joacă și trebuie neapărat să câștigăm acolo. Da, l-am ascultat pe Filipe Teixeira. Revenim la discuția noastră, Ionuț. Până la urmă, CFR, chiar dacă joacă așa urât și defensiv, și-a îndeplinit scopul, pentru că acum FCSB trebuie să aștepte și de la adversarele CFR-ului ceva. Bine, nu pot spune că CFR-ul a jucat urât. CFR-ul a jucat inestetic. Da, CFR-ul, așa cum a ales să joace în seara asta, până la urmă a avut două ocazii importante. Așa cum am spus, din faze fixe, au ieșit două bare și puteam să vedem că CFR-ul câștigă acest meci. Însă, cred că până la urmă Petrescu asta și-a dorit de la acest meci, ca echipa să respecte, să stea bine în teren, să nu ofere foarte multe ocazii FCSB-ului și până la urmă asta s-a întâmplat. Cred că el este foarte mulțumit de cum au ieșit lucrurile până la urmă. Însă, normal, probabil după ocaziile pe care le-a avut, acum și-ar fi dorit să câștige. Însă cred că acest rezultat este unul agreat de Petrescu. Eu nu trebuie să te întreb. E închis campionatul? Nu. Că mă gândesc că și dacă în ultima etapă FCSB bate pe CFR, nu e de ajuns. Nu, tocmai de asta spun că se vor mai pierde puncte. Se vor mai pierde pentru că nu poți să joci tot timpul așa. Vorbești și de FCSB și de CFR. Nu poți să abordezi fiecare meci la fel. Cu siguranță asta a fost un meci de locul 1-2 și toată lumea oarecum a riscat cât a putut de puțin. Și cred că din cauza asta am văzut și puține faze de poarte. Probabil la celelalte meciuri se vor risca mult mai mult și acolo cred că se va...
cine va greși acolo va pierde. Plus că odată cu ieșirea asta din, să spunem, din decor puțin după ce a pierdut puțin primele două locuri, Craiova devine arbitru, Viitorul devine arbitru, adică echipe care se pot lupta de la egal la egal și cu FCSB. Așa și este. FCSB. Așa este și am văzut și aseară, am văzut și în alt meci, Viitorul chiar o face foarte bine, de asta spun că poate să fie un adversar care să incomodeze pe cele două și să le pună piedici, așa cum ai spus și tu, de Craiova, care, din punctul meu de vedere, este ieșită din cursa pentru titlu și cred că vor fi două echipe contra celor două echipe care se vor bate la campionat. Vom vedea ce va fi, ascultăm pe Deac și revenim cu concluzii de aici, de la marginea terenului, apoi vă vom preda ștafeta în platou. Bună seara, Ciprian, un 0-0 care vă menține în continuare în frunte cu același avans de până acum. Totuși, dacă e să luăm ultima impresie, voi ați avut ultima ocazie în finalul acestui joc. Bănuiesc că nu ești tocmai mulțumit. Sau greșesc? Nu, să fii realist, eu cred că e un rezultat echitabil. Prima repriză le-a aparținut lor, ne-au dominat la toate capitolele. Au fost primii la minge, ne-am retras foarte mult. Într-adevăr, nu și-au creat ocazii foarte mare de gol. A doua repriză s-au schimbat lucrurile, cred că ne-am dus noi peste ei și cu puțin noroc puteam câștiga, dar eu cred că una peste alta a fost un rezultat echitabil. Cibri, parcă au apărut două echipe care s-au temut să atace. Da, într-adevăr și ei cred că erau conștienți că în cazul unei înfrângeri păstrau șanse destul de mici la campionat. La fel și noi, dacă pierdeam, veneau lângă noi și orice rezultat de egalitate sau înfrângere trecea în fața noastră. Într-adevăr, cred că așa a arătat jocul, ca două echipe care se tem și nu vor să piardă. Rămâneți în continuare favoriți prin prisma avansului pe care l-aveți în clasament, dar și a programului adversarilor, pentru că iată, ei au foarte multe meciuri în deplasare din etapele rămase, începând cu acesta. E CFR-ul favorită clară în meciurile în care au rămas? Pot să zic că clară, dar ținând cont că suntem pe primul loc și avem un avans de 3 puncte, da, putem să zicem că suntem favoriți. Dar să nu uităm că ultimul meci se joacă pe terenul lor. Mai sunt multe meciuri, toate echipele sunt foarte bune care joacă în play-off și eu cred că campionatul se va juca până în ultima etapă.